Salutare gagici! Astăzi v-am pregătit un look nou, să vedeți și varianta mea cu breton. Sper că vă place. Este un breton atașat, foarte ușor de pus și schimbă, cred, foarte mult. Îmi place foarte mult cum stă, dar astăzi vom vorbi strict despre buze. Nu o să mă machez, o să-mi aranjez doar buzele. O să facem chestia asta de umbră, cred că se vede, pentru prima dată și hai să încercăm împreună să vedem ce iese. Vă rog să mă urmăriți. Ce face un ruj roșu la o femeie? Da. Mie îmi place și varianta asta nude, îmi scoate ochii în evidență și bretonul și așa, dar haideți să facem ceea ce ne-am propus. Așa că avem nevoie de un creion cu care să ne conturăm buzele, de la Melchior, un creion maro. Nu trebuie neapărat roșu, eu pot și cu maro sau roz sau nu știu, ceva. Foarte lejer, doar să conturăm buzele. Acum vine partea cea mai grea. Avem aici un ruj roșu mat. Este un ruj foarte ieftin, deci 15 lei, dar e super bun, deci sunt super mulțumită de el. O să începem de la colț. Să nu vă speriați, el se va usca. Și încercăm să lăsăm un centru fără ruj. Și venim cu un alt ruj tot mat. Asta este de la DM, firma Aura, care este la fel de bun și accesibil. Încercăm doar centrul. Tapetăm ușor. Așteptăm un pic să se usuce să vedem ce iese. Revenim un pic la roșu. E un roșu sânge, așa. Perfect. Ca să adăugăm puțină strălucire, vom folosi acest iluminator strict pentru buze, ușor deasupra și în interior. Sper că ați înțeles ceva și că v-a plăcut și se obține foarte simplu. Poți să combini ce culori vrei tu, eu am ales roz și roșu. Vă pup și ne revedem data viitoare cu un nou tutorial aici pe 15cm.ro. Bye!